Salutări și bine m-am găsit la al doilea video de Minecraft. Vom juca multiplayer și da, să vedem ce facem în episodul de azi. O să jucăm prima oară Skywars. Și dacă vă place aceste episoade, vă ruga să dați butonul ăla de like. Să dați butonul de like. Da, cred că am zis bine, cred. În fine, știu că m-am lăsat de YouTube, dar bă, am zis, mai fac un video să văd dacă vă place sau nu. Că eu am zis, bă, hai să mai dau o șansă. Și să vedem. Dacă se strânge 4 like-uri, eu o să mai fac. Dacă nu, nu neapărat 4, 3, na. Hai să ne mișcăm repede. Da, până mă mișc eu. Ajunge ăștia în centru. Deci sper să se audă bine. Ia mă. Mai repede nu se poate. Pune dracu blocuri de astea. Hai. Hai mă, că nu trebuie să mă grăbesc așa rău. Zic și eu. Să ajungă la centru. Mai am blocuri. Nu știu dacă o sar. Nu fac. Doar blocuri? Ia. Stai, deci doar blocurile alea mi le-a dat. Stai, și nu mai ai niciun... Nu mai ai niciun chest? Stai, ce? No, bă, și eu ce fac acum? Perfect. Ori să sar. Stai să văd dacă se sparge lucrul. A, perfect, mă, bine mă, așa. Hai că sar acum. Nu știu ce nu mi-am pus casca asta, chiar dacă nu mi-a ajutat cu prea mult, cu multe chestii. Aș vrea să mă duc pe ăla, să eu căpăcesc, dar nu pot pentru că n-am niciun bloc. Hai să spargem acum. Ce să? Hai, spargem repede și tu. Bă, hai, bagă aici. Sper să nu cadă lucrurile astea. Nu? Și nici nu mai știu să mă joc Minecraft, de când nu mi-am jucat. Ai. Hai să mai spargem un bloc. Hai, de asta. Ce? Eu win. Am câștigat, că au căzut. Yeah, am câștigat. Acum hai să băgăm un survival. Și să nu mai filmez mai mult de 15 minute. Filmez undeva până la 13. Da. Bed Wars, Survival Games, nu aveți sau ce? Uite-l aici. Și dacă vă place aceste videouri cu Minecraft multiplayer, adică nu joc cu nimeni, dar este... În fine, ați înțeles voi. Și nu să mai pun intro, adică nu să mai pun la începutul videoului și intro, pentru că durează mult de editat și nu-mi place să stau mult. Durează undeva la jumătate de oră și doar să pun un căcat de intro, care durează 10 secunde. Super tare, nu? Uite-l pe Steve și aici. Acolo este
cineva, nu știu. Uite-l și pe asta. Ah, Nerox. M-am încordat pe mușchiul de la picior. Ce doare, bă. Te încordezi de la mușchiul, de la picior, nu știu cum să zic. Mușchiul, știți? Și m-am încordat și doare. Nerox, PvP. Hai că o să înceapă. Stați că o să pun eu pauză până atunci. Și aparent ăsta mi-a copiat skin. Nu fac timp. Ok. Hai de pula mea, vreau să zic. Este. Am luat tot ce e mai bun. Ce? Hai pune dracu asta cu tine. Ia toporul în mână și hătim cu Luna. Sui Luna, dacă știți. Să uitați lumea la ea, așa fi. Hai, bă! Bă! Gata, îl pap ăsta. M-ai enervat. Luna! A murit Luna, cred. Așa. Nu! Ah! Uite, bun pe Luna. O să mai băgăm unul aici. Hai mă, odată, mă. Hai că o să revin. Gata, începem. Hopa, hai să repede. Că? Hai, fugi repede acum. Ce sunt pus? Da, și eu sunt cu albastru, adică eu trebuie să luăm cu ăsta roșu și cu ea verde. Practic, eu o să mor. Știi? Hai că n-are cum să o bată asta pe scrită. Jack. Uite și ăsta e tot al meu. Hai, vină. Prietene, unde ești tu? Stai că mi-o dă. Așa. Hai că deja sunt 8 minute. Sper să câștig și un meci de survival game. Ce? Dar nu era survival game. I-am dat-o. Fugi. Cred că au fugit și eu. Da, dacă tu vrei să faci greșeala asta. Hai că o să revin. Hai că acum începem. Nu știi. Fugi de aici. Și dacă vreți să fac un Q&A, să-mi spuneți și mie în comentarii. Că nu durează nicio secundă. Bine, durează o secundă. Cât o dura? Nu durează mult, în fine.
Hai, du-te cu el. Măcar pe ăsta să-l omor și eu. Hai. Da, stai acolo. Prietene. Haide. Cine face mă de asta? Ia uite-mă la el. Te rog să... Așa. Nu fac sclavă. Stai că vine acum la gazică sus cu cine fi ăla. Hai mă, sclavă. Mamă, ăsta are hack. Hack, băga mie așa. Și cam atâta pentru acest video. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. N-am câștigat niciun page de survival games sau cum să numim. Și da, apăsați butonul de like. Am filmat 11 minute și să-mi spuneți în comentarii. Vreau și eu un Q&A. Nu mă?